De azi înainte, românii pot să-și rezerve o cameră de hotel sau să-și planifice o călătorie în țară cu un simplu click. Eu Cazare este un nou portal de cazări ce funcționează în timp real. Mai exact, oricine poate să-și facă o rezervare online sau una offline direct de acasă. Mai mult, portalul permite hotelierilor să-și administreze singuri unitatea de cazare. Portalul EU Cazare vine în completarea pieței cazărilor online, fiind caracterizat în două cuvinte, simplu și complet. Ca și îmbunătățiri, aș aminti îmbunătățiri în ceea ce privește cazările online în timp real și ca și chiar o noutate ar fi notificarea hotelierilor printr-un SMS în momentul unei rezervări efectuate de către un client. Portalul Eu Cazare lucrează în parteneriat cu câteva mii de hoteluri din toate colțurile țării, așa că românii vor putea să își aleagă destinația de călătorie sau camera de hotel pe care o preferă, făcându-și o rezervare online.